invitat să fac parte din mai multe antologii. Aici însă un poem pe care l-am dedicat unui prieten din jazz. Jazzul e și el muzică, dar e multă poezie acolo, chiar dacă nu sunt cuvinte. Și eu am dedicat un poem și l-am gândit special pentru această antologie, pentru că se cheamă Street Musicians, apărut în 2022. Am dedicat-o unui prieten din jazz care nu mai e, Garbis Dedean, dar rămâne prin muzica lui, rămâne în inimile noastre, celor care l-am iubit, și acum, prin acest poem, rămâne și în antologie, în poezie și să vă zic, pauză în concertul de jazz lui Garbis Dedean, din păcate, in memoria. O lumină grea de miere adastă în nocturna balului, acoperind liniștea pauzei, cuprinzând cu tonuri aurii rubinii instrumentele de jazz ca într-o îmbrățișare nepământeană. Deopotrivă saxofonul, vedeta serii, ne lăsând deopotrivă pianul și contrabasul. Clapele și conturul saxofonului sclipesc complice, dezvăluind taine din viețile artiștilor, amănunte din lumea improvizată a concertului, că așa se simt ei liberi în jazz, ne lăsând repetițiilor decât clipe mici și păstrând rafinamentul pentru public. Spuneam că se dezvăluie taine și una e despre spaimele pianistului, de singurătate și de moarte. Dar pentru cine cunoaște muzica sa, acestea ar trebui să fi fost subînțelese, măcar în parte până acum. Despre boala necurățătoare a contrabasistului nu se știe. Doar lumina ne spune câte ceva, arătând pe instrument o umbră și ea prezentă câteodată în interpretarea artistului, chiar dacă el încearcă să ascundă din răzputeri drama interioară. La saxofonist ar trebui să tacă, pentru că el e misterul însuși, nefiind un prieten al vorbelor, dar lumina destăinuie forța din minunata sa muzică, o forță a unei inimi mari care cuprinde aproape cu patimă întregul lumii văzute și nevăzute, fără să-i arate însă iubirea. Lumina de miere rămâne și după pauză. Se deschide evantai pe toți cei trei artiști la oaltă, arătându-i de data aceasta cum vor ei să fie în concert și lăsându-ne nouă bucuria dezvăluirii unor pagini nescrise din jazzul inimilor. Să fie, dragilor, poezie și jazz și mai ales iubire. Mulțumim!